Stațiunea Bușteni are un nou cetățean de onoare. Administrația locală a decis să ofere această distincție președintelui Fundației Culturale Bartok, inginer Dan Alexandru Bartok. Ceremonia a fost oficiată de primarul orașului, Emanuel Savin. Se acordă titlul cetățean de onoare a orașului Bușteni domnului inginer Dan Alexandru Bartok. A introdus crucea Roiului Neamului Caraman Bușteni în Guinness World Record 2013. 22 decembrie 2014. Asta este de cetățean de onoare diploma. Autoritățile locale din Bușteni au pregătit deja pentru turiști magneți reprezentând Crucea Eroilor Neamului, amplasată la peste 2291 de metri altitudine. Atunci când le-am dus celor de la românilor care erau adunați în ziua de Crăciun la Biserica Ortodoxă din New York, au fost mulți care au plâns. Știu că erau din Canada, erau din Brazilia, din Argentina, tot ce era român în New York, au fost la biserică. Și au fost foarte mândri și au zis, uite, bă, avem și noi ceva cu ce să ne mândrim. După lungi demersuri la guvern, făcute de inginerul Dan Alexandru Bartok, reabilitarea crucii a fost introdusă în programul România 2018. Pentru 2018, 100 de ani de la Marea Unire, s-a făcut un program. Ei, am introdus acest eveniment, această reabilitare în acest program. Acum nu mai au scăpare. Dan Alexandru Bartok s-a alăturat multor personalități culturale și sportive care au primit titlul de cetățean de onoare al orașului Bușteni, printre care Marcel Iureș, Ilie Năstase, Simona Halep.